Iată Antena 1 și show-urile pe care le conduc, respectiv Urlăcița, Bulacul și, în ultimul rând, cel mai de succes show Next Top Model, se întorc la Arsenal Park, nu întâmplător, nu pentru că este cea mai frumoasă unitate de militare de vacanțe din România și din Europa, ci pentru că este foarte ofertantă și pentru că, fără să vreau, a devenit un loc drag sufletului meu. Arsenal Park pentru mine înseamnă liniște, înseamnă în același timp multă provocare, înseamnă un loc în care poți veni să te joci de armata sau să te întorci în timp, în copilărie și să te simți minunat. În același timp am văzut aici oameni din toate țările, de toate vârstele, care mă întrebam la un moment dat ce apreciază mai mult la Arsenal Park. Faptul că se pot juca paintball sau se pot juca de avați ascunse la în copilărie sau că se pot plimba într-un loc minunat, pe niște alei minunate, într-un aer absolut respirabil, nu ca cel din marile metropole. E bine, am văzut pe acești oameni fericiți că au mers cu taburile, că au fost plimbați pe aceste câmpuri minunate ale Arsenalului. I-am văzut foarte sociabili, foarte fericiți. Asta înseamnă că ați reușit și că, nu știu, eforturile mele în această seară, pentru că am creat o colecție special pentru Next Top Model și nu în ultimul rând pentru Arsenal Park, are avut succes. Mă bucur și că am avut șansa să fac într-un mediu efectiv de armată, cea mai recentă colecție mea, Aviator, și nu în ultimul rând pe niște manechine și manechini de succes, pentru că am avut în seara asta cele mai frumoase femei din România, alese din peste 8.000 de femei, finalistele de la Next Top Model, care se află deja într-o concurență extraordinară și nu în ultimul rând cei mai in și cei mai de top băieți care îi vedeți în toate comerciurile de reclame din România. Mă bucur că am putut să facem din acest reality, din această prezentare reality și un eveniment tip show. În ultima secundă, împreună cu cei de la Arsenal, ne-am gândit să invităm și publicul din oraș și din prejurimi și iată că a dat roade și a fost o idee ok. Mulțumesc celor de la Arsenal și sper să colaborăm în continuare.